Cristi, Da, ies. știi ce m-a întrebat unul astăzi la semafor? Ce te întrebat? Ce ați zis? M-a întrebat, mai bezi, mă, apă, mai face comandă lumea de apă? Așa, și tu ce ai zis? Păi, cum să nu? Nici n-am mai apucat să vorbesc cu el, că s-a făcut verde și am plecat de la semafor, că n-am mai apucat să-i dau răspunsul. Da. Hai că îi răspundem acum. Hai cu mine. Din spate. Dacă tot era așa curios, hai că îi arătăm. Da. Lumea bea apă și iarnă. Și chiar livrăm cu paletul. Ca să nu... Asta e una. Și ca să nu zică că asta la altă e goală, nu încoace și la altă. Dă cheile. Dă încoace cheile. Dă că deschide. Se vadă și pe asta la. Deci în Constanța chiar se bea apă. Hai, v-am pupat.